Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Cu amenzi, că dacă toată lumea e în vacanțe și înțeleg că se apleca mult cu mașina anul ăsta, fiți atenți la amenzile care se dau. Nu la noi, că în țara asta am senzația că amenzile sunt opționale. Mai are din când în când poliția acțiuni. Mai citesc: aseară poliția a făcut acțiune mare, nu știu ce, a reținut 7 permise. Da. Ce tare sunt, da. 15 milioane de oameni care conduc aiurea pe șosele din România, dar a reținut poliția 7 permise. I-a rupt. Au fost la datorie. Da, dar afară, dacă te duci, cam peste tot în afară de România, toată lumea merge foarte civilizată, am mai vorbit despre asta. Și asta e, cred că învățul a venit odată cu sancțiune, cu amenziile. Nu există să depășească viteza legală, să nimic. Și sunt unii șoferi români, cred că dacă au fost amendați în altă țară, nu au nicio problemă. Adică, ce dacă am fost amendat în Germania sau în Austria? Nu mă interesează. Ei bine, numeroși șoferi care au încălcat codurile rutiere prin alte țări, scrie Adevărul, au fost dați în judecată pentru că nu și-au plătit amenziile și acum au de plătit în urma unor decizii ale instanțelor românești. Pentru că străinii îți trimit notificare, văd că nu plătește, dau în judecată. Și pentru că suntem în Uniunea Europeană, nu prea ai cum să scapi. Deci sunt mai multe cazuri, relatează Adevărul. Un șofer din Slatina a fost amendat în Olanda. Ținea telefonul în mână când șofea, când șofa. 250 de euro. Hop. S-a întâmplat în noiembrie, n-a plătit, acum e dat în judecată și înțeleg că sunt dați în judecată în secția penală. E amendă penală că nu plătești. Un alt șofer, tot din Slatina, 315 euro, decizie definitivă a instanței. A fost înregistrat de radar conducând cu o viteză mai mare, cu 42 de km pe oră, decât cea legală, pe o stradă din Germania. A scăpat cu o amendă de 315 euro, n-a plătit-o, e dată în judecată. Un domn din Moreni, radar, 39 de km peste limita legală, tot în Germania, amendă 268 de euro și 50 de euro cenți, n-a plătit, are dosar la secția penală a judecătoriei Câmpina. Și, deci, sunt astfel de solicitări, solicitările de genul ăsta sunt aproape întotdeauna admise de instanțele românești. Se merge pe bandă și te trezești, n-ai plătit o amendă de 300 de euro, brusc ai un dosar penal. Nu știu de ce e penal, nu-mi dau seama de ce e penal, poate ne ajută ascultătorii noștri la un moment dat. Ca să te oblige cumva să o plătești, cred. Nu merge așa. Și la civil te obligă să plătești, dar nu-mi dau seama de ce este penal. 0372069599, numărul nostru de telefon. Dacă sunteți pe recepție și ați luat amendă pe afară, care a fost cea mai mare amendă pe care ați primit-o la volan într-o țară din Europa, din Uniunea Europeană în principiu, dar și altfel, și dacă ați și plătit-o, sau pentru ce? Adică pentru ce ați luat amenda respectivă? 0372069599, ce amenzi se dau? Și mesaje pe WhatsApp, mesaje audio, dacă vă e mai simplu, că înțeleg că e traficul mai lejer acum, dacă nu stă lumea blocată în trafic, mai nu prea mai mâna pe telefon să nu riște amendă. Da. 0728 3D1 3D2. Deci vrem să știm amenzi în vestul Europei, cât de mari sunt și pentru ce se dau ele și ce faci când primești o amendă de asta și ești doar turist. E cineva care n-a plătit-o și a pățit-o? Da, sau... chiar sunt tare curios. Amendele sunt din vestul Europei, din Occident. În est amenda se dă fără chitanță, așa că... Mesaj telegrafic primit de la Claudiu, zice așa: bună, Nickelsdorf, ieșirea Austriei spre Ungaria. Limită 60, radar depășit, 127 de kilometri. Opri toată coloana. Primit acasă după 5 luni, 600 de euro. După achitarea amenzii, hotărâre de instanță, interdicție pe teritoriu austriac 2 săptămâni. Deci astea au fost consecințele. El mergea în zonă de 60 cu 127 de kilometri. Au depășit mașina de poliție în coloană. Și probabil că i-a luat pe toți. Da. Îți dai seama, n-au văzut aia, au zis doar... Îți dai seama, i-au dat interdicție 2 săptămâni să intre pe teritoriul Austriei. Asta mie mi se pare genial. Adică pe lângă amendă, și să conduc acolo, să nu te mai prindem pe aici, cam asta e ideea. Da. Băi, eu spun, sunt modele care pot fi pur și simplu copiate. Vezi cum fac alții, faci și tu ca să calmezi lucrurile. Ce o fi atât de greu? Da. Hai să vedem cine spune. George, bună dimineața. Salut, George. Bună dimineața, băieți. Neața. Da. Închide radioul ca să ne asculti mai simplu la telefon. Ca să putem dialoga, te rog. Ia zi. E Kiss Radio, eu vă ascult online. Da, lucrez ca șofer pe camion. Da. Dar vorbesc la
la Carchiță, știți, ar putea să audă puțin nasol. Nu, se aude bine, doar să nu fie o întârziere mică de aia. Dar te ascultăm, spunem, care e experiența ta cu cea mai mare amendă și pentru ce? Vis-a-vis de amenzi, eu am luat multe, vă dați seama, na, dar le-am plătit pe toate, să știți. Șofer profesionist, da. Cel mai dubios mi s-a părut odată un coleg de-al meu, turc, care... Eu lucrez la containere maritime în port și de obicei durează mult încărcările. Da. Aveam o încărcare la care dura circa 7 ore. Și eu am încărcat înainte și colegul meu după. Și m-a întrebat, dom'le, cam cât durează încărcarea asta? Zic, 6-7 ore cel puțin. Și s-a gândit el să bea vreo 2-3 beri până atunci. A zis, bă, na, mai trag un pui de somn, iese. Și la un control de rutină în Belgia, era puțin tulburat, probabil, l-a prins. Okay. Și cel mai dubios... i-au dat 2800 de euro amendă și i-au suspendat permisul de conducere pe 11 sau 12 ore. Cât au crezut ei că durează să iasă alcoolul care l-avea. Da. Mamă, și după 11-12 ore, da, a venit cu bănuțul, i-a dat permisul înapoi. Aia mi s-a părut dubios. Vezi, Allah zice să nu bei alcool. Stai, ce ți s-a părut dubios? Că a trebuit să plătească pentru a-și lua permisul? Nu. Asta mi s-a părut corect. Mi s-a părut dubios că i l-au dat după 12 ore și nu l-au lăsat fără loc de muncă. Aha. Pe când dacă era corect, la noi, da. Vă dați seama că săracul trebuia să caute ceva prin construcții. Păi probabil n-avea o alcoolemie foarte mare și ar avea și o mică toleranță pentru care doar amendează. Da. Legislație specifică fiecare țări. 2800 de euro amendă, bă, băiatule. Fiți atenți ce a pățit Octavian în Elveția, unde nu te joci. Pentru 23 de kilometri în plus în zonă de 30 de kilometri la oră, în Parcul Național Tal, s-au întâmplat următoarele. 880 de franci elvețieni, cauțiune pentru a nu fi reținut șoferul. Șoferul? Da, deci urma să fie arestat, înțelegi? A plătit cauțiune 880 de franci, da? Da. După ce a venit hotărârea instanței, 250 de franci amendă, și interdicție de a conduce în Elveția 3 luni. Deci vezi, oamenii așa lucrează. Bă, tată, să nu te mai prindem pe aici. Da, mă, vezi, îi scot de pe șosele. Exact, da, ce spunem deci, aici... Pentru depășire cu 23 de kilometri. Ok, da, în zona de 30, deci aproape dublu. Ce spunem aici de o grămadă de timp. Oamenii care încalcă regulile rutiere masiv trebuie scoși de pe șosele. Daniel, bună dimineața. Bună dimineața. Salut. Daniel. Alo. Salut, ești în direct, în sfârșit. Mulțumim că ai stat pe bună linie dimineața. Până acum. Te rog. Am avut o întâmplare. În 2018 veneam din Grecia, da, și în Bulgaria la Ruse. Da. 96 de kilometri la oră în localitate. Așa. 300 de euro am plătit. În Bulgaria? După 8 luni. Mi-a venit acasă 300 de euro. Da, stai, ți-a venit după 8 luni 300 de euro sau cu, nu știu, adăugiri, penalizări, lucruri de genul ăsta? Nu, fără penalizări. Aha. 800 de euro... Mi se pare mie că se circulă mai bine în Bulgaria în ultima vreme. Și știam de el unde e pus și tot am comis. Da, la Ruse când vii este o linie dreaptă acolo unde se forjează masiv. Apropo de asta, cine, Daniel, stai puțin... am primit și eu amendă luată în Franța. Am fost în gașcă și am respectat în general regulile de circulație. Dar la un moment dat, nu știu, probabil că s-a depășit pe undeva, șofam cu rândul, nici nu mai știu exact cine a comis-o. Dar am primit amenda de la poliția franceză, cred că după vreo 3 luni, 400 de euro. Și am zis, bă, ce Dumnezeului s-a întâmplat? Nu fusese depășire foarte mare. Ăia săracii îi trimiteau în țară prin poșta română. Și nu ajungea la noi. Și pentru că nu ajungea la noi amenda și noi nu plăteam, atunci creștea din pricina penalizărilor. Și în felul ăsta o amendă care inițial era de 50 de euro a ajuns cumva la 400 de euro și a trebuit să o plătim. Am plătit-o, asta a fost, au împărțit-o, frățește toți care condusese mașina aia și asta, na, ce să mai... Hai să facem un slalom și printre mesaje audio. Am eu o experiență destul de nostimă. Am primit o amendă din Austria, depășit, cred că, cu 15 km la oră. Apropo de cum se ajunge la dosarul. Vreo 60 de euro. Am ignorat-o. Ulterior mi-au venit încă una 70 de euro, încă una 80 de euro. Diferența e că la ultima
au scris 80 de euro și în paranteză 12 zile de închisoare dacă traversez teritoriul Austriei și atunci simțeam că acum mă duc în Austria și am plătit-o pe loc. Mulțumesc, Alex din Bacău. Salut, Alex, simțeam că acum mă duc în Austria. Da. Deci ai înțeles, dacă n-ai plătit odată, n-ai plătit de două ori, da, mă, nu glumesc. A treia oară devine penală. Cam da. Asta înțeleg eu. Da, nu glumesc. Adică nu se glumește. Da. Hai să mai vedem. Bună dimineața, dragilor. Eu sunt șofer de camion. Iau la două săptămâni aproximativ câte o amendă pentru depășirea vitezei cu 2-3 km la oră peste limita legală. Adică dacă e 80 și m-am prins cu 83, îmi vine undeva la 30 de euro amendă din Germania și 50 de euro tot pentru 2-3 km pe oră în plus în Belgia. Vă salut, o zi bună. Virginis, mai e drag. Deci vezi că nu există toleranța aia pe care o avem în România aici. Hai, bă, până în 10 km merge. Da, de asta da, o știu eu de vara trecută din Germania, că v-am povestit-o. Ai luat amendă. Nu știi aia de am plătit-o prin poștă. Da, nu mai tot țin. Așa, era zonă de 30 și aveam 41. Dar eu la fel, eu în Germania am avut noroc. Eu peste tot am mers cu 10 km la baterie. Era limită 50, eu mergeam cu 58. Da. Era limită 30, mergeam cu 38. Ca așa știu de la... Bine, nu. Nu. Ai 31, e amendă. Nu știu cum, dar am primit doar una. Da. Am avut noroc. Nu știi, mai știi? Poate vii și te arestează într-o zi. Da. Bună dimineața. Eu mi-am pierdut permisul de conducere în Danemarca pentru că nu mi-am curățat mașina de gheață. Fii atent. Oh. Fii atent. Am plătit amenda de 600 de euro. Înțelegi? A trebuit să-mi iau avocat. M-am dus la tribunal. Un an de zile n-am avut dreptul să conduc. Ma. Și a trebuit să dau pentru permis încă o dată. Școală, teorie, practică, totul. Pentru că nu am curățat gheața de pe geamurile laterale a mașinii. Vă salut! Ma. Eu nu curăț niciodată. Ma. Deci, practic, omul a făcut nimic din punctul nostru de vedere. Da, și a făcut, domne. Nu, dar are dreptate, deci. Acolo, dacă mergi cu geamurile obturate, n-ai vizibilitate, ești un pericol. Gândește-te, noi... Am o veste și pentru... Nici la noi n-ai vizibilitate, da, da. Nu numai acolo. La noi ce faci? Scurezi parbrizul, luneta... Da. Eu curăț tot, să știi. Stau dimineața. Da? Vorbesc serios. Da. Eu curăț și geamul, zapada de pe mașină. Curăț geamul meu. Și urăsc băia și care în dreapta mai curăță... fac o fereastră cât să văd oglinda din dreapta. Dar nu geamurile e... din spate eu nu le curăț niciodată. Păi durează prea mult, nu mai ajung la radio. Tinu, bună dimineața. Salut, Tinule. Salut. Bună dimineața, băieți. Mi-a ajuns o amendă acum vreo 2 ani acasă de 970 de euro. Era mama să facă infarct, mi-a trimis poze și totul. De fapt, eu am camionul modificat, depășisem înălțimea și am oprit tot traficul la un tunel în Rotterdam. Că nu intrai pe sub ea, așa. Intram, dar am depășit cu vreo câțiva centimetri, cu vreo 10 centimetri am depășit înălțimea. Dar ce înseamnă că ai camionul modificat? Nu înțeleg, care-i treaba? De ce l-ai făcut mai înalt? Nu l-am făcut eu, firma l-a făcut. De ce? Avem trei camioane pentru a intra trei paleți unul peste altul cu butoaie. Aha, am înțeles, să fie mai... E chestii de spațiu. Dar nu tu plătești amenda, asta o plătește compania, nu? Da, a plătit-o până la urmă compania. De două ori mi s-a întâmplat. Tare. Mulțumim, Tinu. Mai avem doar câteva secunde și aș vrea să ne spună și Daniel ce a pățit. Bună dimineața. Salut, Dan. Bună dimineața. Salut, Daniel. Veneam de pe Austria cu trailerul după mine. Mă oprește poliția, mă trage pe dreapta și îmi face semn să cobor. Mi-arată că la trailer nu funcționau 4 LED-uri. Cât ai luat amendă? Se aude prost. Zi, cât ai luat amendă pentru 4 LED-uri? În prima fază mi-arată pe o hârtie că 4 ori 20 vine 80. După care taie și zice 4 ori 5 euro, 20 de euro. Și mi-arată biletul și să vadă cum reacționez. Și zic, super. Zice, cum plătești? Card sau cash? Eu zic, cash. I-am dat banii crezând că poate... scap și îmi dă drumul. Nu stai acolo până îți dăm bonul. Efectiv, mi-a dat bonul din noapte la 3, dimineața, de fapt. Mulțumim. Se emit bonul. Dar nu se aude prea grozav. Mulțumim pentru telefon și pentru explicații. Mulțumim pentru toate mesajele. Vedeți că legislația a fost modificată și dacă n-ai parbrizul și geamurile din față curățate de zăpadă, primești amendă și la noi. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.